Salutare, dragi pescari! Haideți să vă prezentăm și montura câștigătoare din această zi. Un pescuit de câteva ore, am ajuns în jurul orei 6 aici, iar acum este ora 11 și jumătate. Hai puțin mai aproape. Am pescuit la somn, avem un plumb de 110 grame, nodul dropper, un vârtej, iar la forfac avem fluorocarbon 0,50 și un cârlic cu tijă lungă de la VMC. Vă recomand monturile cât mai clasice, cât mai simple pentru Dunăre și o să vedeți că au dat și randament, fir întins. Aceștia sunt peștii, hai puțin mai aproape. 3 somni frumoși, sănătoși, de Dunăre.